Aici avem un manual. Aici avem tableta, care are 8,9 inch, adică comparativ cu un telefon, e destul de mărișoară. Pe spate avem un magnet foarte puternic, care ține până la 8 kg. Și accesoriile, că vine cu destule accesorii. Ăsta este care se pune pe parbriz și asta vine așa. Asta e o variantă să o punem pe parbriz. Avem aici și cameră spate. Aceasta este camera care filmează 1080. Se vede destul de bine. Și camera se conectează foarte ușor. Trebuie doar să mergem cu acest plus la lumina de la manșarier. Mai primim un stick cu care putem să facem update la tabletă. Asta e cablu de alimentare. La cablu e bine că dacă avem curent continuu, avem și buton de pornit-oprit. Și avem un USB-C care intră în CarPlay. Cablu jack, dacă nu aveți la mașină Bluetooth și aveți auxiliar, din tabletă intră direct în AUX și se aude la mașină. Un suport care putem să-l punem pe bord, deci putem să lipim pe bord și o să vină suportul ăsta aici. Niște benzi 3M care putem să lipim cablurile mai bine dacă pe unde le așezăm. Ne mai dă și AUX Bluetooth. Deci ne dă un fel de Bluetooth dacă nu avem la mașină. Ăsta intră la USB și ăsta intră la auxiliar. E cum e acela de la Baseus care îl găsiți pe internet separat. Deci ăsta este binevenit. Puteți să puneți muzică, mi se pare că direct pe ăsta dacă vreți. Și ăsta e interesant. Deci dacă nu aveți Bluetooth, vă oferă ei aici o variantă. Și asta mai este încă o prindere. Un alt sistem care se lipește. Și asta la fel, dacă aveți undeva să o puneți pe bord sau unde vreți să o puneți, intră direct aici după aia. Deci avem multe variante de prins în mașină. Încă un 3M și cam asta primim în pachet. Asta este unboxing-ul.